Dar să spuneți spre aprobare procesul verbal din ședința trecută. Ce este pentru? Împotriva abține? Da. Atunci, citire ordine de zi pentru ședința de astăzi. Proiect de hotărâre, nu vă cer scuze că n-am iar ochelare, dar trebuie să mă discut. Proiect de hotărâre privind stabilirea salariilor de bază pentru funcționarii publici și personalul contractual din cadrul aparatului de specialitate al primarului comunei Helegiu și structurilor fără personalitate juridică de subordine a Consiliului Local Helegiu pentru 2018, inițiată primarul comunei Helegiu. 2. Proiect de hotărâre privind stabilirea impozitelor și taxelor locale pentru anul 2018, inițiată primarul comunei Ciprian. 3. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venit și cheltuieli pentru anul 2017, inițiată domnul primar. Domnul Ierenicu Ciprian. Proiect de hotărâre 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea de contare a sumei de 4.379 de lei reprezentând contravaloarea cheltuielilor transport, personal didactic și personal didactic auxiliar pentru luna noiembrie 2017, inițiator primarul comunei Helegiu. 5. Proiect de hotărâre pentru aprobarea unităților de învățământ care vor funcționa în comuna Helegiu în anul 2018-19, da. Inițiator primarul comunei Helegiu și probleme curente care supun dezbaterii Consiliului. Cereri, întrebări diverse. Cine este pentru? Și începem cu proiectul numărul 1, proiect de hotărâre privind stabilirea salariilor de bază pentru funcționarii publici și personalul contractual din cadrul aparatului de specialitate al primarului comunei Helegiu și structurilor fără personalitate juridică din subordinea Consiliului Local Helegiu pentru 2018. Dacă îmi permiteți să vă spun eu câteva cuvinte, după cum știți, cum de ianuarie 2018 salariul minim pe economie a crescut la 1.900 de lei, de 1450, în consecință, toate salariile din administrație sunt modificate pentru că se calculează că au și un coeficient la salariul minim pe economie. Practic, baza crește, netul foarte, foarte puțin la noi de administrație. Am înțeles că în partea și în mediul privat scade netul, nu știu lucrul ăsta, n-am făcut calcul. La noi e influențat undeva între, nu știu, câteva zeci de lei și câteva sute, 200-250 maxim, pe mărit, vorbesc de net. Asta de la 1 ianuarie, în funcție de banii pe care vom avea și care vom primi în buget la începutul anului viitor. Sperăm să fie măcar cât am putut anul ăsta și să ne putem desfășura activitate normal și cum ar trebui să fie. Asta n-am putut să știu, vedem. Dacă aveți dumneavoastră discuții, întrebări, știți că au fost discuția aceea cu contribuție de la angajator la angajat, de asta și se influențează baza, pentru că acum angajatul va suporta din bază toate cheltuielile. Practic e același lucru, în aceeași pușculiță, cum vreți să numiți, dar în mediul privat cred că nu e ok și vom vedea ce o fi, nu știu. Nu pot dacă nu mai sunt întrebări. Dacă aveți dumneavoastră întrebări, dacă nu, proiectul cred că l-ați văzut. Dacă nu sunt întrebări, ce este pentru? Totul mult. Statul, ia! Da. Deci, numărul 2, da? Proiect de hotărâre privind stabilirea impozitelor și taxelor locale pentru anul 2018. Da, aici e vorba de stabilirea cam fiecare sfârșit de an a taxelor și impozitelor pentru anul ce vine. N-am modificat absolut nimic, totul a rămas la fel ca și anul prezent, doar ce s-au modificat prin codul fiscal ceva, nu? Modificat din codul fiscal, acele taxe care s-au eliminat. Da, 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 da. Nu, ne merg pe aceleași impozite, m-am văzut că în altă primărie au crescut, poate e bine că fără bani la buget nu poți să faci ceea ce ți-ai propus. Am hotărât ca să mergem așa, în caz că, eu știu, în primăvară nu sunt suficiente, putem ajunge din comun raport și să mărim sau să nu ca să rețin la același plafon ca și acum. Da. Dacă aveți discuții vis-a-vis de taxe și impozite, deci, din ce înțeleaptă că au rămas de același. Vreți să știu în ăla, care l-a trimis doamna secretară în proiectul lui SNIP 2017, de la 1 ianuarie 2017. Cred că complicat o greșită. Adică s-a văzut din aia că da, sunt voi. Da, n-am modificat pentru că cu toate că noi am pierdut niște bani cu înscrierile astea. Da, dar aici în codul fiscal s-a schimbat de la anul trecut, au fost mai cele 102 taxe, au fost 101 taxe, o decizie iar din țeles din punct de vedere. Vă spun că am înscris anul ăsta la IRG-ul în jur de 280 mașini. Enorm de mult pentru Dumnezeu. Da, dar pe parte, eu zic că e bine. Păi e bine, că n-am încasat nimic.
că până acum... Păi da, doar, că n-ai încasat, dar o să-mi casez. Taxa de... O să-mi casez. Taxa de... O să-mi casez la primărie. Era o taxă de 60 lei pentru matriculare, din care primăria câștiga 200 de milioane, să spun, la 300 de mașini. A fost eliminată taxa respectivă. Plătește la post. Plătește la post, dar nu plătește loc. Da, da, o să nu postul la următor. Exact, la asta la următor. Și dacă îmi iau în Bulgaria, ce mai mult? Statul român. Mai bine. Era mai bine. Acum s-o și nu. Din Bulgaria. Nu avem nici parcări. În fine, dacă... Da. Păi sunt discuții? Asta nu. Cine este pentru? Punctul 3. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli pentru anul 2017. Da, pe anul ăsta, pe anul ăsta. Pentru că, ca în fiecare an, știu, anului am mai primit bănuți de la Consiliul Județean, anul ăsta am primit nici rușini de sumă, chiar am sunat și am pus să nu mai trimit. Că nu are rost. Dacă făceam ședința și trimitea banii mâinii, nu aveam ce să facem ședința niciodată. Am primit 7.000 de lei. În consiliul în care am trecut pe timpul ăsta, am primit vreo 3 miliarde de jumătate. 7.000 lei pentru că au fost foarte mic la nivelul județean, 6 miliarde, iar consilierii județeni au luat decizii înțeleapte, zic eu astăzi, nu știu dacă bine sau rău, au împărțit în mod egal la 85 de comuni, au ieșit 7.190 de lei, 70 milioane de lei. E foarte puțin. Gândiți-vă la o primărie ca Jerezeu, că nu știu niciun ban anul ăsta din consiliul județean și nu avem niciun contract semnat sau anul urmat din proiectul de plis, pe AFIR, pe PNDL, Jerezeu. Fac țara aceștia, a blocat întreaga țară și nu s-au semnat nimic. Iar bani foarte mulți, 7.000 lei la INGO, nu știu, salariul cum ar trebui să văd ce e. Asta e. Da. Cine este pentru? Au mai fost 25.000 de lei pentru învățământ, vorba de hotărâri judecătorești. Nici acolo s-au acoperit suma, că pierdeam treaba mai mult. S-au solicitat 39 de lei, s-au dat 25, i-au pus pe toți pe jar cu calcule și cu noi sunt 20 de plăți în trezorerii. Sunt primării care au făcut ședința de Consiliu Local pe anul ăsta cu o săptămână în urmă sau o lună marți, banii au venit ieri. Vă dați seama că o să fac extraordinar, nu avem timp să mergem la administrația financiară, noi avem cu bugetul la Bacău. E normal, toți așteaptă bănuțe și așa învățământ, dacă îi putem da, noi putem sigur, dar și eu sunt primării care o să fie blocate, cred, sau o să dezvolte, nu știu, că se fac. Da. Da. Cine este pentru la atribuții? Trecem la proiectul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea de contării sumei de 4.379 lei, reprezentând contravaloarea cheltuielii de transport, personal didactic și personal didactic auxiliar pentru luna noiembrie 2017. Cred că cine este pentru? Mai așa, trecem la proiectul numărul 5. Proiect de hotărâre aprobarea unităților de învățământ care vor funcționa în comuna Helegiu în anul școlar 2018-2019. Da, aici e o problemă. Am tras cât am putut. Vom avea și în anul viitor școlar școli, așa cum sunt în anul ăsta. Nu știu ce să mă întreau mai târziu. Dacă mă puneți să gândesc cu sufletul, cu inima de cadru didactic, mi-a dorit să rămân așa, pentru că pot fi o grămadă de profesori, învățători care vor rămâne fără post. Dacă gândesc ca și părinte, ca și primar, cred că viitorul e prin unirea școlilor și am rămas cam singura comună din zona asta. Nu știu ce învățământ e cu 5 copii în clasă, cu 4 copii în clasă, cu... nu știu. Așa este. Păi cum? Nu știu. Nu există concurență, nu există... Și trei clase într-o... Cheltuielile sunt foarte mari. Am zis la cheltuieli. Noi consumăm numai pe încălzit în comună în jur de 1 miliard lemn. Gândiți-vă că lemnul e 3 milioane de jumătate, 3 milioane de jumătate de metru cub. Aproape 1 miliard lemn, nu mai vorbesc de 1 miliard curent, nu mai vorbesc de câteva miliarde de salarii și nu mai știu câte, dar v-am spus, cu sufletul sunt alături de ei, este foarte greu, nimeni nu dorește să rămână fără loc de muncă, s-au pregătit pentru lucrul ăsta. M-a fost unul la 7.000 să ies primar și să văd la școală, dar mă întoarce acolo și acolo o să ies la pensie. Nu știu, o să vedem. Anul ăsta v-am spus, am tras-o de părgă, de cât, cu discuții, în școli, au luat copii de acolo, le-au adus, s-au făcut cât de cât efectivele. Discuții care nici măcar nu aveau loc, dacă stai să gândești bine și logic, între ei acolo, că până la urmă ne-am gândit la profesori și mai puțin la copii și recunosc la lucrul ăsta. Da, vom vedea. Deci în 2018-2019 școlii vor funcționa la fel ca și acum. Pentru viitor, o propunere. Adică ce? Să stimulăm natalitatea, le dăm câte un milion, două, trei.
Și ne-am apunat, și după aceea... Păi da, dar ce contează? Crește populația? Crește copii? Nu, adică nu, adică nu e la Caterin că zis. Deci populația noastră a scăzut cu cel puțin 500 locuitori, din de vedere, în 2 ani de zi. Nu știu, o să fie o problemă. O să fie o problemă. 30 copii pe toată, de nu știu, 30 copii pe toată, toată comuna născută. Pentru că o să aibă toată lumea de suferit. Deci pe viitor toată lumea să aibă de suferit. Și... și dispensarul, și școala, și profesorul, și primăria, cum să mai avem bani, și tot el. Ce greu o să ne vină nou cu școlile astea, pentru că noi ne-am văzut decât sunt ok, sunt puse la fund, că sunt centrale, vor rămâne ca la plătirea, adică la Mocan, nu ai bani să o mai văzut. Trebuie să ne conservare. Dar aia să o dăm la porochi. Și de mers de voi consiliere o tărâns lucrul ăsta, nu știu, dacă, dar nu dacă părintele este interesat. E, nu-i interesat, dar când vrea. Dacă are puterea. Adică tu vrea, dar ăștia mă ocupați. Da, nu vrea, dar altă nu mai vrea. Dar ce să vrea la vădătirea? Și ce să facă cu ea? Vrea să facă cu ea. Ca idee. Și mai cu. Adică. Salariile profesor sunt în funcție de numărul de elevi. Am pus toate școlile, eu luptă ca în poliție, să facă lucrurile foarte rău. Și dacă prea învățăm, e foarte greu. Cu situația profesorului ăsta, ai 32 de copii, nu știu, reușești într-o oră să iei verifici fiecare la victorie. Eu am plătit la 8 mea de la ONEI, de la TELE în jumătate să dea, și o să rămâni în școală, nici la TELE. Bă, o să vedeți. Deci eu spun că știți că s-a vehiculat ideea că TELE nu va veni la. Deci, dintr-o clasă, cunosc care nu venea niciunul măcar la Telegiu. Și atunci pierdea și Telegiu și Telegiu și toată comuna pierde. Vă spun că la Telegiu, deci pentru copii chiar nu se luptă, părintele. Deci pentru copii chiar se luptă. Dacă nu luți pentru copii, dar... Păi da, da, dar de asta chiar există. Ei, nu mai sunt și care. Deci, dintr-o clasă, deci niciun părinte. Deci, în 2018-2019 rămâne așa. Vedem ce vreau mai. Da, dar există situații ca să înțeleagă până la urmă. Viitorul ăsta va fi. Da, ăsta va fi, dacă într-un an sau unul scrie copii, ce vreau. Asta este. Nu, am spus că mulă, dar cauze sunt mai multe, dar... Nu știu, dar fie. Acum ați trebuit să fie depărtat de la urmă. Cine este pentru? La ce trebuie să fie? Vă trebuie. Da, trebuie. Șase diverse. Ia uite, la diverse. Auzi, la deci dacă tot a venit vorba despre școala de la Mocan, cred că ar fi un lucru potrivit să depunim un proiect. Nu ar trebui să faci lucrul ăsta consilierii statului grădina? Da. Nu vă prăspund. Pentru casă mortoară și eu știu și o cameră sau bucătărie acolo pentru... Casă transmicală? Casă transmicală, da. Pentru că au fost câteva situații la parohia de la Deal, că morții au fost duși în biserică, lucru care... Social, nu este partea parohiei, din punct de vedere. Adică nu știu dacă părintele își dorește, nu știu dacă are puterea să o întrețină, pentru că eu le dau în momentul în care am dat școala respectivă, care e situația în care este acum, din toți zilele, eu mă descarc și el se încarcă. Dacă ține situația în care este acum, n-aș mai bine. Dar nici să mai dar reușești. Ea reușește, pentru că și la biserica de la Mare se reușește. Și eu chiar frumos, e un pic diferit ca și parohie. Mai îmbătrânit acolo. Da, dar așa de rău. Mai puțin. Cine mai bagă bani acolo? Da. Dar încheia este, eu din ce am trecut pe acolo și am văzut, eu nu știu dacă se mai poate să faci ceva. Exact, ai zis foarte bine. Școala e sub orice. Adică, ca și școală veche, de 100 de ani, acolo cea mai veche școală de... Adică mă refer ca și clădiri. Teoria e de exemplu, ca și clădiri și mai e un problem.
În 2005, cu aceea a fost notiz, aveam eu ore acolo. În 2005, până acum sunt 12 ani, 13 ani, încă nu s-au mai locuit, dar din contra, îl da și fug la un moment dat. Da, dar știi ce se întâmplă? Nu ajutorul primăriei, dar sunt acolo trebuie făcut proiect de la de jos până sus. Pentru că să faci proiect pe o clădire existentă implică mult mai multe. Trebuie luat legătura cu proiectanți, să îi facă studiu. De... Da, dacă o structură, da, inundație da, există sau da, da. Compatibil. Și atunci, mai degrabă, faci un proiect, părintele, domnule, uite, vreau casă plaznicală, vreau casă mortuală, în curte acolo e loc, suficient. Da. Deci, din punctul de vedere, și o ia de la zero. Să stăm mâna acolo, să stărâmi, nu să știi de zero. De exemplu, că scoți de la DLE. Am făcut un parteneriat cu părintele, am făcut o... O așezământ cultural în care are două, trei activități pe an părinte, două, trei activități mine la cu școala, mai vine în biblioteca în primăvară, cât de cât cineva deschide ușa. Mă uit la centru de zi la plătirea. Dacă nu găseam fata să stea acolo, că își face treaba, că nu își face, că muncește, eu zic că își face, cât se dărâma. Ca dacă vin la dărâmișoare, pentru că eu nu-ți permit să o întreții, dar cum eu l-am dat în centru de zi, cred că de 3 luni de zi, de 4 luni. Da, și dacă este deschis? Nu pot și... Ca de la cămișa, ca la e firesc să fie așa. Deci eu sunt pentru și sunt deschis la o discuție cu parohie, dar nu știu dacă părintele își dorește. Dar tocmai asta dorești, e, tocmai era ideea. Prima dată trebuie voi luați legătura cu el. Dom'le, vă doriți chestia asta? Și pus în, el o să pună pe el o să pună pe să nu mai este pentru că nu să vină de la el. Păi că de la Belen a venit de la preot. Preot a venit cu nu se poate, pentru că parohia este una slabă. Deci fără sprijin de aici nu. Da, da. Păi da, dar dacă e așa, nici zic, de exemplu eu din punctul meu de vedere, eu nu să fiu de acord, pentru că și la Drăgăciu s-a propus și nu s-a făcut. Nu, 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 e altceva. Aici e un bun care îi zic, dai la altă funcționalitate, dar îi spune, zic, s-a ajutat. Poate fi un protocol care zice la bugetul local. Nu, nu, dar mai... Păi eu cum, îi dai și cu tine, îi dai și bani. Dar tu vrei să dai și până la bugetul copilul? Da. Nelu, dar s-au alocat bani și de la Uniunea Europeană pentru culte, pentru... Băi, dacă ești la... Eu am zis, dacă ești la bani, nicio problemă. Domnul Mici, domnul primar, dacă preotul vrea să o iei... Asta, trebuie să-și dorească și ea. Da, avantajul ar fi următorul, domnule, dacă din momentul în care se cheie un protocol, domnule, ți-o dau să o întreții măcar la nivelul ăsta, nu să te gradezi mai mult. Măcar la nivelul de rând, ca și sământ. Păi aia mai e pasul drogean. Nu știu dacă oamenii cu ajutorul primăriei cum se mai poate da primăriei. Da, ei, cred că se poate, că lumea Brătila e mare, totuși interesul este comun. Da, da, interesul este comun. Și am zis să se scrie bani de la bugetul. Da, să stai pe locul ăla. Dar de ce? Dar de ce? Dar de ce? Dar nu să-i faci. Deci la Drăgucești, pentru că veni vorba din casă frasmucală, am avut o discuție cu părintele Doru, îmi face demersurile și noi i-am sprijinim, pentru că n-aveau apă pe terenul acela din fața școlii, a fost terenul bisericii, cu cerni făcut, dar a fost o... Nu s-a ocupat la timp și nu are nicio proprietate. Deja am făcut mărăsător de topo, o să intre în proprietate vreo două plăjini, vreo două ceva de metri pătrați, urmărește și intenționează să-și facă o casă plasnică la acolo. Eu cred că va reuși cu siguranță. Cu sau fără sprijinul Consiliului Local. Parohia Drăgucești și o parohie de oameni gospodari, știu că săritori la chestia mea la Biserica Drăgucești care arată super ok și n-am, nu pot să... Foarte curată și... Deci nu am. Iar vetul este a lui nu are parte. Da. Eu l-am găsit cu mâine din ciment acolo din ultimul oră. Și la Drăgucești, la Drăgucești, oamenii și-au dorit betonarea unui drum. Adică am pus noi ce am putut, au pus și ei fiecare și și-au betonat ulița. Da, e o intenție bună și un demers bun, că viitorul cam ăsta va fi. Dom'le, trebuie să sare din schemă și cu morți în casă. Asta e. E și pentru coșmar, nu e nici igienic, nici... Mai e și o problemă care este acolo. Mulți copii sunt plecați afară. Casa nu e de îngrățimut, la unor bătrâni, să zicem, da? Când vine acolo, pereți îți dărâmați, îți trebuie... Și toată lumea acolo, e mult mai bine. Pe viitor, cu sprijin, fără sprijin, de la comunitate... Deci eu sunt deschis la orice ajutor, la orice sprijin, dar asta repet. Ce tu care l-am văzut? Am primit 7 milioane de ani. Acum, până vedere că vin și sărbătorile și bine frumos, nu țin decât să vă mulțumesc pentru deblocarea rotiției legate de școala Drăgucești, pentru bunurile de funcționalitate. Atât cât s-a făcut, demers mic, puțin, verbal, foarte bine. Am făcut adresă scrisă
E foarte bine și eu vă mulțumesc în numele propriu și chiar și în numele părinților. Faptul că probabil s-a greșit, nu s-a ținut cont când s-a împărțit cu acele bunuri și din numărul de copii. Mai domnule, cine nu muncește, nu greșește. Trebuie făcut o raportare clară, având în vedere că școala de la Drăgugești are 185 de elevi. O poți da același număr de, eu știu, detergent sau absolut oriceva, la un număr de 50 de elevi. Sau dacă s-a făcut în felul ăsta. Dar, încă o dată, important este următorul fapt. S-a făcut un demers, eu vă mulțumesc pentru lucrul ăsta și lui. Acum, ce aș dori, mă să termin, eu vreau frumos, domnule, da? Ce mi-aș dori din tot sufletul, să ne constituim într-o comisie locală și să mergem, să sunt niște probleme care le aducem doar în discuție, acum nu... care ar trebui rezolvate. Eu o să, ulterior, o să vă arăt dumneavoastră niște poze, așa, doar pentru dumneavoastră. Ce necesită lucruri de gradul 1, adică necesitate primară. E o alee care de la terenul dumneavoastră, știți de ce vorba, domn primar, pe, spre școala, spre ușa de intrare la, la elevi. Deci acolo când plouă un pic sau e umed, băltește și copiii chiar vin cu picioarele. Domnul Zărnescu știe despre ce vorba. După aia, mai e toaleta care nu satisface cât ne-am fi dorit noi. Da. Adică e o cameră pentru băieți, una pentru fete. Domnule, e bine că este și aia și într-adevăr arată bine, dar nu prea satisface și nu vrem să ajungem ferească Dumnezeu să ne trezim că mai folosesc copiii fără acord celălalt. Nu, nu-i... Dar știți cum, îți băieți mai mari, îl taie nevoia. Chiar cum zicea doamna Petre, zice, băi, eu am văzut că săracul nu știa ce să facă. Pot trebui să meargă undeva. Bun, dar într-adevăr sunt două... cabine de toalete care într-adevăr sunt funcționabile, arată destul de bine, dar este insuficient. Este de apreciat că sunt alea două. Mai e o problemă cu, o știți dumneavoastră și vreau să găsim soluții rezolvabile și o găsim, legat de încălzire. Acele centrale din proiectare cred că au greșit. Eu n-am fost dictat atunci, în urma demersului și solicitării la părinți. Sunt două centrale de 35 de kW. 75 de kW, putem recalcula din nou, cred că suprafața școlii nu o să poate raporta doar la 75 de kW. E foarte bine că sunt și alea, dar încet. Și mai ales, spuneați dumneavoastră că nu mai funcționează la capacitate. Așa și să ajutăm lucrul ăsta cu încălzitul, acel corp ulterior necesită chiar tempuit, nu s-a mai... Așa, exterior. Decât să facem de egală care costă metru pătrat, nu știu cât, mai bine facem o izolație și n-ar costa foarte mult și câștigăm pe două căi. Adică și izolând, și izolând avem și aspectul frumos și avem și izolarea tehnică care ne ajută să păstrăm căldura la interior. Și mai sunt și unele mai mari sau mai mici, niște reparații pe la... gardul ăla de plasă și niște utilități, niște obiecte de necesitate, cum ar fi o scară, ziceau că nu au, domnule, vor să urci undeva, nu, drept punte mese, nu știu ce, lucruri mărunte. Dar dacă noi facem treaba asta și înainte de a face bugetul cu 2018, cred că putem, nu știu dacă 100%, dar într-o oarecare măsură să o aducem spre bine, având în vedere că, încă o dată menționăm, este o investiție pentru copii. Și cred că nu putem fi impasibili nimeni dintre noi. E un lucru bun. Dar atât timp cât mai sunt copii, să facem ceva și pentru ei. Da. Mi-a fost la adresă către școală, am primit adresă din partea doamnei director. Nu știu dacă vreți ce să acum citesc, dacă vreți, nu... Nu, nu. În fiecare lună, doamna îmi spune că a fost trimis către școală, cu ce se va de predare primirii, cu factură, cu... nu știu, numirii. Vis-a-vis de căldură. Școala e mare. Cred că e o problemă totuși din punctul de vedere și nu își fac treaba cum ar trebui fochiști. Trebuie verificat lucrul ăsta. De ce vă spun lucrul ăsta? Eu am fost în școală în momentul în care s-au montat cele centrale, ca profesor de Drăgugești. În 2002-2003, prin Banca Mondială, au fost cele centrale Junker, Galbeni, care sunt și astăzi, ca și la DDT, ca și la DLE. Sunt aceleași centrale peste tot. La DLE nu sunt probleme cu căldura. Școala sunt identici ca și proiectare. Ce este în plus la Drăgugești e acel corp în spate, două clase care... Nu, și o sală, iar, trei. Așa, care sunt în plus, da.
vedem, găsim soluții. Nu știu să spun astăzi ce putea face în februarie, martie la buget, pentru că nu știu ce vom avea. Am informații sumbre și care nu convin. O vedea. Măcar dacă nu primim una din care. Deci, știu, eu nu am o evidență clară. Domnul Cătălcă au plecat la Bacău să ducă bugetul, dar școala au avut și pentru anul ăsta bani pe investiții. Verificăm și... Au fost bani pe investiții, bugetul lor e separat de bugetul nostru. Noi venim cu buget complementar, dar anul ăsta nu am venit decât cu banii pe... Transport. Da, pe transport. Da, s-au încadrat în banii pe care au avut ei. Cred că e o problemă și de comunicare, management... Corect, foarte bine. Știu, dacă nu s-a dublat cunoștință... Nu stau, știți cum da, e. Exact. Foarte bine. Acum trebuie făcut. Noi facem un... La începutul anului, în ianuarie, pentru că nu vom avea buget. Vom avea plecă în februarie, sigur. Da. În ianuarie putem pune aici să creionăm un plan. Pentru că eu sau iau un... calcul. Deci nu vă ascund că iau un calcul și mă gândesc la Hilegiu, pentru că... Nu știu ce s-a întâmplat, dar în 2019 încolo va fi foarte greu să ținem școala de legiu. Eu am emoții de din 2018, chiar dacă noi acum l-am aprobat și consociația mea o să școala a aprobat planul. Dar nu știu ce s-a întâmplat, pentru că banii pe școală vin pe numărul de elevi. Înțelegeți dumneavoastră? Copiii sunt din ce în ce mai puțini. În situația asta se va ajunge să primim într-o zi o comunicat clar care spune că a trebuit un microbus școlar, am creat un șofer, și desfințăm două școli și copiii vin la centrul la Hilegiu. Dacă se întâmplă lucrul ăsta, Hilegiu va fi scurt din punct de vedere al grupului sanitar, care nu-l are deloc. Adelin cât de cât e, să duci cât de cât e. Adelin am făcut anul trecut un pic apă înăuntru, că a fost curățenie, îngrijit. La Hilegiu nu este. Eu un sanitar acela care știm noi când am fost elevi în spate, unde merg copiii și să pici pe picioare. Mă gândeam dacă anul care vine o să reușim să avem un buget măcar cât de cât ca anul ăsta, să plătim acolo 100.000, 150.000, să încercăm să extindem un pic la școală, un grup sanitar, în caz ceva să avem unde să ne mutăm. Și, bineînțeles, să renovăm și avem în celelalte sate. Pentru că, din punct de vedere, dacă se va ajuta la desfințarea unei școli, eu voi fi cel care mă voi zbate și garantez lucrul ăsta, ca clasele 1-4 să rămână acolo. Cel puțin clasele 1-4 să rămână pe o perioadă mai lungă. Și de transport o să fie greu. Trebuie să aduce 150 copii, dar de vei, dar drăguiești, este de greu cu microbus, fac 5 drumuri. E dacă rămân jumate acolo în sat cu învățătorii de satului, sunt învățători în fiecare sat. Care își fac treaba, copiii micuți, aducem 5-8 la vale și... Vom pierde pe două părți, domnul primar. Știu că vom pierde. Eu vă spun următorul lucru. Din păcate. Sincer, chiar este păcat. E păcat în adevăratul sens al cuvântului. Măi, umblam mai înainte un mit care spunea așa, domnule, decât să duc copilul la Hilegiu, mai bine îl duc la DL. Știu lucrul ăsta, dar... Cauza o știm. Dar să vă auziți nu, și... Nu-i bine că ne dăm după perdea. Deci hai să vă spun... Adică, lăsa, nu frumos. Ce se întâmplă? La DL au fost copii cu rezultate mai bune. Da, așa este. Da? Părinți mai implicați. Deci, părinți mai implicați, de acord dumneavoastră. Dar lucrul ăsta... Altceva îl determină. Adică nu putem spune că doar părinții care au făcut copii slab la matematică la Drăgugești no. Și la DLN mi-au făcut părinții copii, au ei o metodă și fac copii bun la matematică la DLN. Da. Deci, acum, e adevărat, unul dintre acei părinți care au evaluat în felul lor, sunt eu. Mi-a dus copiii în oraș. De altfel sunt neastră. V-a dus copiii în oraș. Deci, știți cum, să nu ne dăm după deget, suntem destul de mari, suntem destul de maturi și decidem soarta unor copii, până la urmă. Ar fi bine să ne străduim să, împreună doamna directoare cunoaște cadrul didactic și bun și tot așa mai departe, să aducem și cadre. Mai, nu zic că nu sunt mulți, sunt foarte mulți profesori foarte buni, dar dacă n-au talentul să predea, e o problemă. Da, știți cum, mulți îți meseriași, dar... Haideți să vă spun. Să termin ce ar face treaba asta cu mutatul la... de la Drăgugești sau de la DNA la Hilegiu. Să vă întâmplă următorul fenomen care e deloc de dorit, e în contră, de nedorit. Pentru că rupim așa, rupim copiii din satul nostru natal, e rău. De exemplu, chiar la Drăgugești, au fost discuții acum care au zis, domnule, gata, nu se mai poate. Punem noi, cumva, o mașină, un microbus, vedem cum, și ducem la Onești. Dacă, bă, gata, adică oamenii au ajuns la... cuțitul la rana. Sunt copii în clasa 4, domnul primar, abia știu numele. Sau între a 5 ajuns. Hai, nu se poate. Deci, adică chiar o pierdere de timp și e mare păcat pentru copii. Deci lucrul ăsta nu e vinovat nimeni, nici zice. Asta e soarta.
Adică mă zic, adică am spus mai înainte, la Derenț, nasc, fac aia ceva la... Ce mai, adică ce să mă uităm așa? Învățători să devin. Deci, și din temele astea, deci circulă mitul ăsta că pe LLG așa a fost candidat, deci optimi sau cei care sunt părinții la timpul. Și atunci mai trebuie analizată treaba și vedem cum o să o facem să fie bine și pentru noi și pentru copii, că asta e. O comunitate fără copii, fără viitor. Am cântărit foarte bine lucrurile astea și știu exact ce spuneți. Da. Păi din contră, că știu că și le știm destul de bine și așa am avizat. Asta m-am și zbătut pe mare ideea, că așa am o vină și o rată, o vreau să rămân la fel ca și acum. Toate că nu e legal și nu e ok. Deci conform ori de copii pe care avem în comună astăzi, noi nu trebuie să facem școlile astea. Asta e clar. Nu discutăm altceva. Dar, ca și profesor, vă spun că știu exact cum stau lucrurile. Se va întâmpla la Helegiu o situație care la Livezi. Mulți oameni din Tășcoa, sau la Sândulei. E foarte posibil, și știu lucruri, și știu cazuri reale, nu dau nume, că o să discutăm noi altădată lucruri legate de noi, vor pleca profesorii care au har, dar, precepuți, și vor rămâne ceilalți. De ce? Pentru că nu decid noi lucrul ăsta. E vorba de punctaj, e vorba de grade, nu era știi ce vorbesc, și vor pleca profesori și învățători buni în alte școli și vor rămâne profesori care nu este... Mai atunci să facem demersul să-i susținem pe acei profesori, acele candidate ce buni. Nu există, nu avem ce face. Nu avem ce face. Să nu luați că e profesor la Helegiu, de care părinții sunt din 10 ani zile. Și-au dus părinții la Onești copii din cauza unui profesor de matematică, al domnului Stam, care e un profesor foarte bun de vedere. Dar omul nu știu. L-au luat copiii sunt răi de azi. O mare greșeală eu văd în rândul părinților. O mare, cea mai mare lucru așa în rândul părinților. Pentru că părinții acasă nu-și mai duc copiii așa când am plinit. Cum mă pui ca bine părinții? Care mai sunt acasă? Care sunt acasă? Asta e problema. Să spună că doar e un lucru. S-a ajuns Ciprian să fie profesor. Lasă, mamă, că își cunosc eu. S-a ajuns Mihaela să fie învățătolată. S-a ajuns să mă gândesc. Da, aici e chestia de respect. Respectul ăsta lipsește. Nu mai era pe care am luat cu Stan. Deci e situația. Stan în slav. S-a dus vestea că Stan este slav. Și omul nu se mai poate integra și nu poate colabora cu copilul la tot. Nu-i poate stăpâni pur și simplu. Nu-i poate stăpâni deloc, da. Deloc. Da, dar asta e din cauza degradării scării valorii. Asta îmi plăcut. A oamenilor. Pentru că înainte profesor, era profesor, era respectat. Da? Și cum, apropo de stradă, domnul Ciupă, da, băia, povestea bunica sau așa răzbunic, păi când intra la în clasă, păi ăla, copiii erau... Păi da, mă, ne-am luat. Păi da, mă, ne-am respect. Stai că tu îi spunea la învățător, pune mâna pe băs, domnul învățător. Acum nu ai vrea la noi. Da, îi spui ceva la copii. Da, îi spui ceva la copii. Păi zăream noi. Și făceam cu oară. Respectul să ai de la noi. Păi și atunci, cum am ridicat ideea? Ce am putea face? Nu vorbim noi. Dar eu i-aș da autoritate la profesor. Și eu zic la fel. Părerea mea. Și eu zic la fel. Lasă că nu am văzut pe profesor să le fac să le iau toate din urmă. Eu zic că s-a educat. Pentru că pot atât părinții nu au care sunt plecați, dai seama, să nu lăsați să înseamnă cu niciunul și nu se poate. Și plus, plus partea sfată, că profesorul nu are voie să urmă, nu are voie să facă nimic. Și acolo nu e. Ai totuși, cine e autoritate, este autoritate. Mai sunt și autoritate. Mai sunt discuții. Domnul... Nu. Da, deci vedem la ce modul ce bani avem, încercăm să se întâmplă, sincer, nu am nicio, nu vă dați seama interesul. Eu plec de la primărie, mă întorc în învățământ. Nu pot să mai vreau să mai profesor care am scris pe diplomă. Gândesc că este foarte greu, e prosință, nu vreau să mai vreau. Dar pentru că ca și părinte, asta e sumă asta. Nu se poate altfel. Dacă nu mai sunt... Dacă nu mai sunt probleme, și cred că nu mai întâlnim anul ăsta, că ne-am cam terminat treburile. Vă urez să aveți sărbători liniștite cu toții, să fim sănătoși și ne vedem la anul, așa cum am terminat, cu voioși, cu bun simț, că altfel o să ne fie foarte greu. Foarte greu, pentru că din ce văd eu, de la an la altul e de genit. V-am spus că am primit 7.000 de lei anul ăsta în buget. Ce sau 7.000 de lei ca să fie de ce? Nu știu, mi-e frică ce o să fie la primăvară. Gândiți-vă că am salariul în spate de 10.000 de arde, pe care nu știu cum o să le duc. Și nu că am vrut eu locul ăsta, și că au făcut guvernanții care i-o spărta așa guvernare, că știu partea dumneavoastră la guvernare este. Ce să spun? Nu știu. Vom vedea ce-o fi. Sunt de-a dobră soluție. Da.